generică. Ideea e că... aproape că nu mă ajută cu nimic. Stai jos, mai bine că... E frumoasă, are o față care îmi inspiră încredere, dar nu m-a impresionat cu nimic. Cum a fost? Cum a fost-o? Păi să știți că e chiar simpaticus. Nu, ți-a plăcut? Da, eu îl imaginam cu ocăprui, dar ochii așa cam cășetăi, așa albastru închis, are părul mai lung, exact cum ziceam eu, șarten deschis, dar e un pic mai spre blond, așa. Așa. A venit îmbrăcat la cămașă albă, pantaloni, două și așa. A fost foarte potrivit. Da, da, vestimentar, da. Bine, trebuia să se aranjeze un pic, cam ieșise cămașa din pantalon. Chiar sunt curioasă să-l văd. Deși mi-ar fi plăcut să mai prelungim preludiu, să-i spunem. Starea asta de incertitudine și emoțiile sunt foarte plăcute. Mă simt un pic în dezavantaj față de ea pentru că, din câte am văzut ieri în portret, ea chiar și-o dat seama cum arăt eu și în ceea ce țin eu, sincer, chiar nu mi-a făcut nicio idee cum ar arăta ea. Chiar n-am văzut nicio problemă în ceea ce ține de aspectul fizic. Nu e nici slabă în sensul să o iei vântul, nici grasă, plinuță. Eu zic că e chiar potrivit. Cel puțin mie îmi place așa cum e. E super drăguț, dar mă blochează un pic faptul că are așa o alură de copil. Și asta mai face să rămân pe gânduri. Cât am mai zâmbit. Deci, după zâmbete, clar, e de bine, nu? Știi cum e faza? Ia-ți. Mi-am imaginat ceva. Eu chiar sunt curios. Deci, frate, mi-am imaginat ceva. Da. Și e un pic mai bine decât ce mi-am imaginat. Ce s-a întâmplat? Scumpit! O posui! E foarte drăguț! Da, e foarte aproape de ceea ce mi-am imaginat. Nu, fetelor, acum e rândul meu. Doamne, ajută! Nu știu acum, din punctul meu de vedere, cum o să fie. Sunt foarte curioasă, dar nu are absolut nicio importanță cum arată fizic. Să predonez, nu contează cât de lung ai părul, important e cât și cum gândești. Mi-a făcut toată noaptea fel de idei, m-au trecut prin cap fel de chestii, bacă vine, bacă pleacă, bacă e așa, bacă e invers. Până la urmă, asta e cum o fi. Simțeam că îmi bate inima, că nu mi explodează, deci simțeam deja că nu mai e. Și în momentul în care s-a aprins lumina, m-a blocat. Sincer, mi-e cam frică la cât de frumoasă e și la cât de rebelă e să nu mă pierd. Asta e singura chestie care pe mine mă roade. Hai, spune-mi! Nu este absolut deloc cum și mi-am imaginat eu. Tu te-ai așa de drăguț! Da? De bine. Nicio legătură la ce mă gândeam eu. E într-adevăr, se vede că e mai matur tu, dar îți simțeam așa emoțiile din partea cealaltă a camerei, săracul. Știi cum a fost? Mă, nu pot să-mi dau seama
dau seama exact săracul de era leșinat, leșinat. Hai zi. Sec. Lasă-mă puțin să Mai bea. Deci. slăbiciunea mea sunt blonde. Da. Bun. Deci care e problema? Nu e o problemă, dar e, sincer îți spun, e exact genul meu de femeie. Adică nu mă așteptam, deci nu știu, mă imaginam altfel. O singură chestie mă neliniștește, faptul că e mai frumoasă decât mă așteptam. E și genul meu de femeie, adică ceea ce eu mi-am dorit întotdeauna. Și, nu știu, am așa o chestie, o frică în mine că parcă e prea frumos ca totul să fie adevărat. A sosit momentul adevărului. După ce s-au văzut fie și pentru câteva secunde, vom afla dacă vor să rămână împreună sau nu. Dacă vor să continue ceea ce au început deja, vor veni chiar aici pe balcon. Dacă nu, sunt liberi să plece și să lase totul în urma lor. Bogdan mi-a lăsat o impresie plăcută. Cum o să rămână să mă hotărăsc dacă o să ies, dacă nu o să ies. Are și avantaje și dezavantaje, mai multe avantaje, mai puține dezavantaje, dar trebuie să cântăresc foarte bine. Grea decizie și complicată. N-am reușit să-mi dau seama dacă într-adevăr putem fi un cuplu reușit și nu știu exact dacă eu sunt ceea ce Vali caută. Am ales să ies pe balcon pentru că consider că merită o șansă. Să vedem dacă este la fel de timid sau dacă e spontan sau are puțină inițiativă. Mă uitam în jos. De emoții mai mari decât a doua sau de treia întâlnire. Cele mai mari. Nu, s-au reportat. S-au reportat. Până la urmă am decis să mă duc să mă întâlnesc cu ea pentru că nu văd ce aș avea de pierdut. Vreau să vedem dacă putem găsi mai multe lucruri comune decât am găsit și până acum. M-am bucurat că a hotărât să vină. Se apropie foarte mult de ceea ce îmi doresc eu, un bărbat galant, elegant, inteligent, care poate să comunice foarte ușor, liber, chiar dacă are momentele lui de reținere și de timiditate.